Se spune că a fost odată, pare straniu, dar să vezi, în poiana din pădure trăia capra cu 3 iezi. Nu departe de-a lor casă, un raș același trup. Fără în el de suflet, căzduia bătrânul lup. Ca vecin, părea prieten. Capra bună, lupul blând, iezii fără griji prin curte, mai zburdau din când în când, iar odată când se întoarse capra din vecinul sat, ce să vadă? În căsuță, iezii toți erau supat. Nu înțelese ce se întâmplă. Casa întreagă, iezi 3, 2 din ei abia mai suflă, unul tremură între ei. Măi să fie, zise capra. Oare nu cumva pe aici a trecut bătând la ușă, într-o glumă, moș arici? Ce arici? Sărise primul. Eu spune că a fost urs. Uite așa bătea la ușă. Doamne, bine că s-a dus. Bine. Ursul zici, dar poate vulpe, se băga al doilea iet. Ce să cate ursul, frate, pe la 12 nu cred. Dar vulpea ce să cate? Ursul zici că n-are rost, spuse cel micos. Dar poate lupul să fi fost. Nu contează că a fost vulpea, lupul, buvnița cu moț. Dacă hoțul prins ies, cum să-i zici că e hoț? Mai spui. Și zise capra. Și pe loc veni idei. Cum să scape de probleme și problemele de ei. Ce-ar fi dacă ușa casei, în afară de zăvor, între noi rămâie ar avea și un vizor. Ne-ați visat cu ochii în patru să vedeți ce v-am adus. Orice fiară joacă teatru după ușă când e un us. Nu mai sta pe gânduri capra. L-a chemat pe cocoță, a făcut ce a zis că face și a plecat cu treabă în târg. Era în caz, bine ce nuș, iezi, zburdă, fac ce vor, dacă au fițor la urmă. Ce să le mai piese lor? Dar odată nu se știe, na, și lupul a apărut. Ei pe lupul văd afară, dar piată și lupul nu. Și deodată se auzi. Cine e? Cum cine e? Eu sunt asta. Mama voastră v-am adus mâncare ebrei. Mama zici s-a întors din lungă și de când mă rog în plus are mama coada lungă și urechile în sus. Ce uiți? Care pot? Gata, mergă cu sotai. Dar mama are coarne. Mama ta, de ce n-ai ea? Cum să nu aveam și corne? Așa culeam să mor. Nienia lupul, las-o baltă, tu nu vezi că avem vizor.